curată. O țară în care să nu dai pagă dacă vrei note mai bune la școală. În care nu te gândești la o atenție când te duci la doctor. În care concursurile se câștigă pe bune și nu pe interese politice. În care funcționarul nu așteaptă să-i se pună plicul pe masă. În care să nu câștigi un proces dând mită la judecător. O țară în care licitațiile se câștigă onest, nu pe bani sau trafic de influență. În care la trecerea frontierii nu trebuie să dai ceva pentru a nu-ți fi controlate bagajele. Corupția ne face rău tuturor. În mod ilegal, pe banii părinților mei, a vecinilor și a prietenilor, se construiesc vile și se cumpără terenuri. Nu mai sponsorizați corupție. Oamenii buni și cinstiți trebuie să ia atitudine. Nu corupe și nu te lăsa corupt. Nu fi și tu un infractor. Nu da mită! Legea pedepsește atât luarea cât și darea de mită. Eu spun nu corupției, dar tu? Și eu spun nu corupție. Nu corupției, spun și eu. Nu corupției! Și eu zic nu! Nu, hotărât și apăsat. Fie de partea celor care luptă împotriva corupției, nu corupției!